Ce e aici? Dar ce? A venit moș... A venit moș Nicolae. Ce prinde aici? A venit moș Nicolae deja. Hei, uite! Uite. Da, cui s-a astea de aici? Amen! Ia, Dar cum? ia să vedem. Ce? Așa. Uite aici. Și am primit pianul ăsta meu. De pianul Victor, pianul Victor. Nu, e a meu. Care? Sigur. Dar de unde știi? Că spui papucii aici și de aia? Da. Hei! Hei! Ce, și în papuceai? Da. De trebuie băgăm moșul așa, fete încet. Scoate, trebuie. De spate, de spate. Hei! Unde să fac? Și aici? Și aici este ceva. Da, o mașină. Dar ia alea din mânuță. Stai să ți le ia bună de aici. Curată neagră. Și aici, fii atent, tot alu vlăduț ăștia. Tot alu vlăduț. Sau salu? Victor, ce este? Uai, dar aici... Și de acum Stai puțin. Și asta cui? Și asta mare? Nu cred că e al lui Vlada. Chiar al lui Vlad. Ce e asta? Asta să spun. Dar ăsta e Vlad și ăsta e Victor. Asta faci cu Victor. Asta faci cu Victor. Și aici, ce e aici? Hei, e tablă de scris. De ce ai scris în scrisoare? Da. Wow! Wow, dar cum Hai să scrie luăm papucii lui Vlad. Uite, De aici. o Aia s-a lui... Dar ursulețul ăla cui? Baștinuța aia? Și asta cui oare? Ania. Asta e lui Victor. Da. Asta e lui Victor că era aici și Victor a primit și o bluză. Ia uite. Wow. Și din asta. Da. Nu papuții tăi, e din astea. Astea sunt lui. Astea sunt mei. Vreau să fac. Serios? Astea, uite, în papucii mei. Uite aici. Oare ce am eu aici? Uite, și eu am. Ce? Tu ai moșul Uite ăsta? ce ai tu, bunii. Ce am eu acolo? Ioi, dar uităm ce bine? frumos! Uite ce mai am aici, ciorapi! Și salată, dacă... Ioi! Și e ce... Și uite. Și care s-a Alea mei? cui Ăsta ești? e mei. Ăștia sunt Mihau. Ce-a primit? Ce e? Uite-te. Ce el a primit? Dulciuri și șosele. Uite și acolo. Asta e mea? Da, îți place? Da. Mulțumesc. Și aici, da, și-a primit Și aici? Aici s-a lumelu. Aici sunt pantofii mei, mă duc cu ei înăuntru. Încarță-te dacă merge înăuntru. Da, Și-a uitat tata. Și-a uitat, dar ce are tata aici? Hai. Uite ce are tata aici. Mușchi de vită. Hei, și ciocolată. Și ciocolată. Și ce mai are aici? Și de Și și am de duș. ciocolată. Și o bluză. Hei, Mihau, ce Andrei are ceva, uite. Oh, fii atent. Uite, aici este... Oh, ce e acolo? Dar ce miroase? hei,